Sportul românesc este în doliu după ce o legendă a fotbalului, Helmut Duckadam, a trecut în neființă luni, 2 decembrie 2024, la vârsta de 65 de ani. Helmut Duckadam, legendarul portar al Stelei București, cunoscut drept eroul de la Sevilla, a murit luni dimineață, la vârsta de 65 de ani. Fostul mare sportiv era internat la Spitalul Militar din București, după ce în ultimele luni s-a confruntat cu probleme serioase de sănătate. Helmut Duckadam a murit la vârsta de doar 65 de ani. Acesta a fost supus unei intervenții chirurgicale pe cord deschis în septembrie 2024 la Spitalul Universitar din București. Duckadam a fost supus unei intervenții chirurgicale pe cord deschis în septembrie 2024 la Spitalul Universitar din București. Deși operația a fost considerată un succes, starea sa de sănătate a continuat să se deterioreze. Sâmbătă seara, fostul portar a fost transferat de urgență de la Spitalul Universitar la Spitalul Militar, însă eforturile medicilor de a-i salva viața au fost în zadar. Helmut Duckadam va rămâne pentru totdeauna în memoria iubitorilor de sport, datorită performanței sale extraordinare din finala Cupei Campionilor Europeni din 1986. În meciul disputat între Steaua București și FC Barcelona, Duckadam a reușit să apere toate cele 4 lovituri de la 11 metri ale adversarilor, contribuind decisiv la câștigarea trofeului de către echipa sa. Această realizare unică a fost recunoscută și de Cartea Recordurilor, marcând un moment de referință în istoria fotbalului mondial. Născut pe 1 aprilie 1959, Helmut Duckadam și-a început cariera la echipa Constructorul Arad, înainte de a se transfera la UTA Arad și ulterior la Steaua București. Cariera sa de jucător a fost curmată brusc din cauza unor probleme de sănătate la braț, dar pasiunea pentru fotbal l-a determinat să rămână activ în lumea sportului. În ultimii ani a ocupat funcția de președinte de imagine la FCSB. Helmut Duckadam a fost mai mult decât un portar de excepție, a fost un simbol al curajului și al determinării. Dumnezeu să-l odihnească în pace!